Salutare! În tutorialul de astăzi îți voi prezenta pașii prin care îți poți deschide un cont la o casă de pariuri online. Acest tutorial se adresează în principal, firește, celor care până acum nu au avut un cont online, celor care preferau să joace offline la casele de pariuri stradale, doar că la momentul actual acest lucru este imposibil, atât casele de pariuri stradale cât și cazinourile stradale fiind închise pe o perioadă nedeterminată. Singura variantă a jucătorilor la momentul actual este să joace online, atât la casele de pariuri online cât și la cazinouri online, în funcție de preferințele de joc ale fiecăruia, firește. Pentru exemplificare o să vă arăt cum se deschide un cont la casa de pariuri online Betano, care din punctul meu de vedere este la momentul actual cea mai bună agenție de pariuri online licențiată în România. Pentru început, primul pas este să intrăm, de exemplu, pe site-ul Pontul Zilei, pontul-zilei.com, probabil cel mai bun site de ponturi de pariuri din România la momentul actual. Alegem jos rubrica Top Case. De precizat că acesta este un tutorial realizat pe telefonul mobil. Bun, și acum avem, se deschide platforma de mobil a celor de la Betano. Nu sunt înregistrat încă, apăsăm pe butonul de înregistrare și ne cere o adresă de e-mail. Eu am deja cont la Betano, dar o să fac un cont, o să încerc să creez un cont nou doar pentru exemplificare, o adresă de e-mail pe care o mai folosesc din când în când. Bun, am completat datele, adresă de e-mail, nume de utilizator, parolă. Aici la parolă vă sugerez să găsiți, să aveți o parolă mai lungă, mai complicată pentru a fi puternică și ar fi mai greu de eventual de spart. Prenume, nume, data nașterii, echipă favorită, număr de telefon, nu este numărul meu de telefon, este efectiv pentru exemplificare. Adresa, la fel, nu este adresa mea, și CNP-ul. După ce ați completat toate aceste date, apăsați pe butonul de încheie înregistrarea. Și se va încărca această pagină unde trebuie să introduceți codul de confirmare din 4 cifre pe care l-ați primit pe telefonul mobil, plus codul de activare din 5 cifre pe care l-ați primit pe adresa de e-mail. Și apăsăm pe butonul activare. Felicitări, înregistrare încheiată cu succes. Tuturor utilizatorilor înregistrați, Betano le oferă un bonus de 100% pentru prima depunere până la 500 de RON. Aveți aici butonul de depunere. Practic, cum funcționează acest bonus, o să vă explic asta și într-un tutorial viitor. Se apasă pe butonul de depunere. Aici. Se poate depune prin card bancar, prin Skrill, PaySafeCard, Neteller. Acestea sunt niște portofele electronice, niște e-wallet-uri. Alegem opțiunea de card bancar. 2% comisiune de administrare, pentru că, mă rog, știți că au intrat în vigoare niște prevederi legale care, mă rog, îi obligă pe cei de la casele de pariuri să rețină aceste procente din depozitele jucătorilor. Ai bonus de 100% din valoarea primei depuneri. Depunerea minimă este de 25 de lei. Practic depui, în secunda 2 primești dublul sumei depuse în cont până la maxim 500 de lei. Deci practic poți să ai 1000 de lei inițial, depui 500 și primești încă 500 de lei. Bun, aici se adaugă metode de card bancar, dar astea, repet, într-un episod viitor al acestor